Vindecarea începe atunci când încetăm să forțăm lucrurile și începem să cooperăm cu ritmul Universului. Ceea ce ni se pare astăzi o întârziere poate fi exact protecția de care avem nevoie. Bună, bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la o nouă ediție, Numerologia Zilei. Astăzi descifrăm împreună energia zilei de 12 iulie 2026, o zi cu vibrația 22. O energie a colaborării, a diplomației, relațiilor și a răbdării inteligente. Vom analiza energia generală, relațiile de cuplu, previziunile pentru fiecare număr de destin, inclusiv 11, 22, 33 și 44, runele zilei, mesajele cărților oracol, cristalele, florile și talismanele recomandate, playlistul vibrațional al zilei, mudra, analiza numerologică asupra principalelor evenimente, dacă este cazul. Iar la final, ca de fiecare dată, vom deschide cartea răspunsurilor, așa că vă rog să vă puneți din timp întrebarea și vom extrage mesajele îngerilor. Și nu uitați, în primul comentariu găsiți ultimele articole publicate pe site, noutăți, cursuri disponibile în limba română, în limba engleză sau în amândouă și multe alte surprize frumoase. Nu uitați secțiunea Freebies, unde este totul gratuit. Energia generală a zilei 22 are o vibrație aparte. Nu este un 2 care caută aprobarea, este un 2 care spune nu lupta împotriva curentului, învață să-l folosești. Mergi cu valul. Astăzi Universul favorizează negocierile, împăcările, diplomația, ascultarea, colaborările, vindecarea relațiilor. Nu este o zi pentru orgolii, ci o zi pentru înțelepciune. Runele zilei, în armonie cu vibrația, bineînțeles, astăzi a ieșit Laguz, Chenaz și Jera. Laguz, apa, emoțiile, intuiția, apar răspunsurile care vin mai degrabă prin senzații decât prin logică. Chenaz este torța, lumina, claritatea. După o perioadă de confuzie începe să apară adevărul. Și Jera, recolta, roadele, karma pozitivă, tot ce ai construit în ultimele luni, încet, încet începe să producă rezultate. Împreună cele trei rune parcă ne spun ai încredere în proces, lumina vine după ce accepți lecția, iar răsplata apare la momentul potrivit. Mesajele oracol din Gaia Oracle, Tree of Life, arborele vieții, totul este conectat, nimic nu este întâmplător, fiecare alegere produce noi ramuri ale destinului. Din Kali Oracle a ieșit Mahavidya, care ne anunță că va are loc o transformare profundă, renunțarea la tot ce e vechi, eliberarea fricilor. Uneori Universul distruge doar ceea ce nu mai poate evolua. Și din Dragon Oracle a ieșit Lilac Fire Dragon, dragonul focului liliachiu, care aduce purificarea ceacrei coroanei și accelerează evoluția spirituală. Este o zi excelentă pentru meditații, rugăciune, inițieri, activarea intuiției. Trecem la relațiile de cuplu. Astăzi 22 vorbește despre echilibru. Astăzi nu câștigă cel care are dreptate, câștigă cel care știe să înțeleagă. Pentru cuplurile stabile, conversații sincere, planuri comune și apropiere emoțională. Pentru relațiile tensionate, Chenaz luminează ceea ce era ascuns. Pot apărea adevăruri importante. Pentru cei singuri, Laguz favorizează întâlniri aparent întâmplătoare. Nu ignorați sincronicitățile și nici nu uitați de cursul pe tema sincronicități și clarisimțuri care se va lansa spre sfârșitul lunii. Detalii în primul comentariu. Trecem la mini-analiza sociopolitică globală. În contextul știrilor publice din ultimele zile, agenda internațională continuă să fie dominată de conflicte regionale, negocieri diplomatice, presiuni economice și discuții privind securitatea, energia și comerțul internațional. Statele mai mari deja iau taxe de protecție statelor mai mici, vânzându-le tot felul de fier vechi sub pretext că vor fi apărate. Vibrația 22 este una care pune accent pe mediere și cooperare, ceea ce poate favoriza reluarea dialogului
Acolo unde tensiunile au escaladat, însă procesul este lent și necesită compromisuri. Uitați-vă ce fac Iran cu SUA. Acum semnează, acum bombardează, reciproc. Din perspectivă numerologică și al runelor, Lagus sugerează că multe decizii importante se iau încă în culise, iar informațiile publice nu întotdeauna reflectă întreaga imagine sau adevărul. Kenaz indică apariția unor clarificări, documente sau declarații care pot schimba percepția publică asupra unor evenimente recente. Gera amintește că deciziile politice și economice din lunile precedente încep să producă efecte vizibile asupra populației și piețelor. Aceasta este o interpretare simbolică bazată strict pe numerologie și pe simbolistica runelor și a cărților oracol, fără a prezenta o analiză factuală sau predictivă a evenimentelor. Culorile zilei: liliachiu, bleu deschis, alb perlat și verde smarald. Cristale: ametist, acvamarin, selenit, labradorit, cuarț roz și amazonit. Talismanele zilei: arborele vieții, floarea vieții, yin-yang, spirala sacră, trischelion. Frecvențe recomandate astăzi: 174 Hz pentru stabilitate și relaxare, 417 Hz ca să eliberăm blocajele, 528 Hz transformare și armonie, 741 Hz claritate mentală, 963 Hz conexiune spirituală. Florile zilei: liliac, crinal, hortensie, lavandă, floare de tei. Playlistul zilei: Enya cu Only Time, Coldplay cu Fix You, Aurora cu Runaway, Ludovico Einaudi cu Novole Bianche, Iruma cu River Flows in You, Josh Groban cu You Raise Me Up, Secret Garden cu Nocturne, Sarah Brightman cu Andrea Bocelli, Time to Say Goodbye, Hans Zimmer cu Time și Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream. Activități recomandate astăzi: meditație, yoga, pilates, not, mergeți la strand, plimbări în natură, exerciții de respirație, dans terapeutic, jurnal personal, reconciliere și activități artistice. Mudra zilei: ne axăm tot pe Hakini Mudra, e și simplă, e și la îndemână și foarte de ajutor, da? Toate degețelele unite, ușor răspirate și podul palmelor depărtate. Ținem timp de 5-15 minute, privind ori între sprâncene, ori ușor în sus, mâinile în fața pieptului sau în dreptul feței. Beneficii: îmbunătățește memoria, crește concentrarea, calmează mintea, stimulează intuiția și favorizează luarea deciziilor echilibrate. Trecem la numerele de destin, mici previziuni. Destinul nu este momentul să conduci prin inspirație, nu prin autoritate. O colaborare îți poate deschide un drum nou. Mesaj: curajul adevărat include și capacitatea de a asculta. Destin 2, ziua îți amplifică sensibilitatea și intuiția, poți vindeca o relație sau poți clarifica un conflict vechi. Mesaj: blândețea poate transforma ceea ce forța nu a reușit. Destin 3, creativitatea și comunicarea sunt punctele tale forte. Exprimă-ți ideile și nu te teme să fii autentic. Mesaj: cuvintele tale pot aduce lumină și speranță. Destin 4, construiește cu răbdare și nu încerca să grăbești rezultatele. Gera promite că munca depusă va da roade. Mesaj: fiecare pas constant contează. Destin 5, apar oportunități neașteptate, dar alege-le cu discernământ. Libertatea este valoroasă atunci când este însoțită de responsabilitate. Mesaj: ascultă-ți intuiția înainte de a spune da. Destin 6, familia și relațiile apropiate cer atenție. O conversație sinceră poate aduce multă vindecare. Mesaj: iubirea se hrănește din gesturi mici și constante. Destin 7, ai nevoie de liniște pentru a înțelege un mesaj important. Meditația și studiul spiritual sunt foarte susținute astăzi. Mesaj: răspunsurile pe care le cauți niciunde sunt în interiorul tău. Destin 8, se conturează perspective financiare sau profesionale promițătoare. Analizează atent înainte de a lua o decizie majoră. Mesaj: prosperitatea vine prin echilibru și integritate. Destin 9, închei un capitol și deschizi altul nou, da? Renunțarea la ceea ce nu te mai reprezintă îți oferă spațiu pentru creștere. Mesaj: eliberarea este începutul unei noi etape.
Numerele maestre 11, intuiția ta foarte puternică, astăzi îi inspiri pe ceilalți prin exemplul personal și prin cuvintele tale. Mesaj, lumina pe care o cauți este și lumina pe care o poți oferi. Numărul 22, ai capacitatea de a transforma o idee într-un proiect solid. Gândește pe termen lung și construiește cu răbdare. Marile realizări se nasc din pași mici, făcuți consecvent. Maestru 33, compasiunea și puterea de a vindeca sunt amplificate, oferă sprijin fără a uita și de propriile tale limite. Mesaj, iubirea autentică începe și cu grija față de tine. Ziua favorizează consolidarea unei fundații stabile, fie în carieră, fie în plan personal. Acțiunile tale pot avea efecte pe termen lung. Mesaj, construiește cu responsabilitate, iar viitorul îți va răsplăti eforturile. Ca un sfat, astăzi nu încercați să controlați totul, apa ne învață să curgem la gust, focul ne învață să luminăm, Ienaz, timpul ne învață să avem răbdare, Gera. Astăzi cea mai mare victorie nu este să câștigi o confruntare, ci să păstrezi armonia, fără să-ți pierzi autenticitatea. Iar acum este momentul pe care cu toții îl așteptați. Pregătiți-vă în liniște întrebarea și formulați-o cât mai clar în mintea voastră, iar eu voi deschide cartea răspunsurilor și la final voi extrage cărți oracol cu îngerași. 1, 2, 3. Superb! Investigate and then enjoy it. Cercetează mai întâi, apoi bucură-te de rezultat. Niciun proiect serios nu se face fără studiu de fezabilitate. Și inventar, avem ce ne trebuie sau nu avem ce ne trebuie. Ca să știm cu ce pornim la drum, corect? Foarte interesant mesajul, cercetează și bucură-te de rezultat. Universul nu spune nici da, nici nu, ne invită să mergem puțin mai adânc, să întrebăm dacă avem tot ce ne trebuie, dacă știm toți pașii care trebuie făcut pentru ca proiectul nostru să fie succes. Absolut. Nu este cu las că merge și așa cârpim din mers. Nu, trebuie să știm exact pe ce ne bazăm, exact ce trebuie să facem și să avem certitudinea că avem tot ce ne trebuie și știm toți pașii. Dacă întrebarea voastră este despre o relație, un proiect, o investiție sau o schimbare importantă, mesajul este evident. Mai întâi informați-vă, observați toate detaliile și ascultați-vă intuiția. Nu luați decizii doar pe baza emoțiilor sau a aparențelor. Energia zilei 22 împreună cu runa Chenaz vă încurajează să aduceți lumină asupra aspectelor încă neclare. Odată ce înțelegeți adevărul, veți putea merge înainte cu încredere și vă veți putea bucura cu adevărat de un rezultat perfect. Uneori, cea mai mare binecuvântare nu este un răspuns rapid, ci înțelepciunea dobândită în timpul căutării. Trecem la cărțile oracol. Astăzi vom extrage un card din Angel Therapy Oracle al doamnei Doreen Virtue. Să vedem ce doresc să ne spună aceste cărți oracol. A ieșit cardul Past Life Issue. Această carte ne vorbește despre situații care par să se repete în viețile noastre, despre lecții pe care simțim că le-am mai trăit și despre legături sufletești foarte puternice. Mercur retrograd, Chiron să plimbă și el pe colo-colo. Da? Deci e clar că mai avem de dat niște teste, niște lecții de trecut ca să putem trece mai departe. Ok. Ce ar mai fi de spus? Pentru cei care tot așteaptă sufletele pereche, nu uitați că nu sunt sufletele pereche neapărat de același sex cu voi, pot să fie și prietena ta cea mai bună sau s-au mai întâmplat și cazuri să fie pisicuța sau cățelușul tău. Și ce apare în calea voastră să fie un așa zis suflet pereche karmic care să vă chinuie și să vă dea karma pe nas. Așa că mare atenție cu ce cereți că s-ar putea să vi se dea. Ce-am mai fi de spus cu Past Life Issue? Dacă privim acest mesaj dintr-o cheie spirituală, simbolică sau psihologică, invitația este aceeași, să observați tiparele care revin în viețile voastre. Poate atrageți același tip de partener, poate vă confruntați mereu cu aceeași frică, poate repetați aceleași alegeri. Astăzi este o zi excelentă pentru a spune: sunt pregătită să învăț lecția și să aleg diferit. Runele Lagus și Gera
susțin exact acest proces, înțelegerea profundă a emoțiilor și culegerea roadelor după ce schimbăm ceea ce nu ne mai servește. Renunțăm la alte idei învechite și trecem mai departe. Acum, din cardul Oracle, Angel Connections, vom extrage un card să vedem ce îndrumare au și acești îngerași să ne dea. 777, Call upon Chamuel for relationship, help and healing. Numărul angelic 777, Arhanghelul Chamuel cu inimioara. Da, un simbol al alinierii spirituale și al încrederii că ești ghidat cu compasiune și înțelepciune. Mesajul de azi ne invită să cerem sprijinul Arhanghelului Chamuel pentru vindecarea relațiilor, a inimii și a tuturor conexiunilor importante din viețile noastre, cu părinții, cu profesorii, cu vecinii, dacă suntem certați. Da? Chamuel este întotdeauna asociat cu iubirea necondiționată, iertarea, împăcarea, găsirea păcii interioare și atragerea relațiilor armonioase. Dacă există un conflict, o distanțare sau o rană emoțională, nu uitați de Chiron, aceasta este o zi potrivită pentru rugăciune, meditație și pentru a cere claritate și vindecare. Uneori, vindecarea nu înseamnă neapărat reluarea unei relații, ci găsirea liniștii și a echilibrului în interiorul nostru. Să iertăm ce e de iertat, să ne eliberăm, să plecăm mai departe. Putem să ne vizualizăm astăzi aura învelită în roz ca o conectare la Arhanghelului Chamuel, să ne înconjurăm cu flori roz, cu inimioare roz, da, sau cu cristale de cuarț roz, de ce nu? Ca un mesaj final, privite împreună, cele 3 mesaje de final ne spun o poveste frumoasă. Cartea răspunsurilor ne îndrumă să căutăm mai întâi adevărul. Investigate and they enjoy it. Să înțelegem lecțiile și tiparele care se repetă în viețile noastre prin cardul Past Life Issue. Apoi să permitem iubirii, iertării și ajutorului divin să ne aducă vindecarea de care cu toții avem nevoie. 777, Call upon Chamuel. Este un final perfect pentru o zi cu vibrația 22, în care relațiile, cooperarea și armonia sunt în centrul atenției. Poate că nu toate răspunsurile ne vor veni imediat, dar fiecare pas făcut astăzi cu sinceritate și deschidere poate pregăti terenul pentru schimbări benefice și pentru relații mai sănătoase, mai autentice și mai împlinite. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și ne revedem cu bine și mâine la o nouă ediție Numerologia Zilei.